Îți mulțumim pentru programul Tău. Îți mulțumim pentru invitația Ta. Îți mulțumim pentru glasul îmbietor, ca să ne putem preda fără rezervă. Este timpul Tău de har pe care ne-l oferi. Este iubirea Ta fără de margini cu care ne cuprinzi și pe noi. Amin. Sunt aripile Tale ocrotitoare pe care le lași asupra fiecăruia dintre noi. Ca sub aceste aripi ocrotitoare să ne pregătim pentru ziua întâlnirii cu Tine. Amin. Privim prin credință că în curând Tu vei veni. Ajută-ne să facem pregătirile necesare. În seara aceasta am vrea să mergem la pas cu Tine. Te rugăm în scopul acesta, deschide-ne urechea sensibilă a inimii noastre, ca să auzim glasul Tău, să auzim invitația Ta și dă-ne putere și dă-ne voință sfințită de Tine, ca să călcăm pe urmele Tale. Amin. Dacă sunt aici persoane care au neclarități, lămurește, clarifică lucrurile de care avem nevoie pentru veșnicie. În scopul acesta, fă ca slujitorul Tău să fie uns cu alifie cerească. Duhul Sfânt să vorbească, să transmită acel mesaj potrivit pentru fiecare din noi. Să plecăm în seara aceasta încărcați, pentru că apoi să revenim mâine seară și fiecare seară să-și aibă bucuria și satisfacția veșnică. De aceea te proslăvim pe Tine, pe Domnul Iisus Hristos și pe Duhul Sfânt. Amin. Amin. Am primit invitația cu drag. Mulțumesc pastorului Pavel Niță și comitetului bisericii pentru invitația făcută, o invitație făcută cu suficient timp înainte, în așa fel încât să putem fi împreună în perioada aceasta. E o săptămână în care copiii sunt în vacanță, săptămâna viitoare în România, și de aceea am putut să vin cu soția, pentru că altfel n-aș fi putut să vin cu soția și n-aș fi putut să cântăm aici împreună și Simida să fie, soția să fie la pian. Întotdeauna în campaniile acestea de conferințe biblice, de susținere acestor conferințe biblice, Simida, soția mea, a fost alături. Și așa e normal și bine ca soția să fie alături de soț și soțul să fie alături de soție. Nu contează ordinea, că poate unii sensibili spun, dar de ce a spus asta prima dată? Nu contează ordinea. Important este ca familia să rămână împreună. Sunteți veniți aici din toate colțurile țării și vreau să-i salut în mod deosebit în seara aceasta pe oaspeți. Pe cei care ați fost invitați să veniți în locul acesta. Și vă mărturisesc că și vă mărturisim că ați fost invitați în locul acesta ca să căpătați pentru inima dumneavoastră un sens mai bun al existenței. Să primiți mai multă speranță, mai multă încredere că Dumnezeu este Cel care veghează pașii voștri și aici în Spania, și în România, și oriunde v-ați afla. Cât despre mine, așa cum v-am mărturisit, am venit cu toată inima în locul acesta, pregătind niște teme din Cuvântul lui Dumnezeu. Și seară de seară, tot ceea ce vom face, nu va fi nimic altceva decât să deschidem Sfânta Carte și să primim din partea lui Dumnezeu călăuzire, sfat și povață pentru sufletul nostru. Pentru că, până la urmă, trebuie să recunoaștem un lucru, dragii mei. Ne zbatem cu probleme, ne zbatem cu greutăți, ne zbatem cu tot felul de provocări, cu probleme și tensiuni, cu lipsuri și cu lipsă de nădejde și până la urmă ajungem tot pe genunchii noștri să ne plecăm înaintea lui Dumnezeu și să spunem, Doamne, am nevoie de Tine. Programul pe care l-am pregătit pentru această săptămână care este înaintea noastră poartă un titlu și vă voi explica la timpul potrivit de ce l-am numit în felul acesta. Și anume, este o întrebare care vine de pe paginile Scripturii. Tu ești acela care are să vină? Întrebarea aceasta este extrem de provocatoare și extrem de profundă, pentru că vorbește de un adevăr care ni se adresează în mod special nouă, fiecăruia dintre noi. Orice credință am avea, că suntem adventiști, că suntem ortodoxi, că suntem catolici, orice credință am avea,
Dumnezeu vrea să ne vorbească. Vedeți, pe pupitrul acesta, de când am intrat în această biserică de aseară, am observat că este trecut un mesaj. Un mesaj care vorbește despre plinătatea iubirii lui Dumnezeu. Scrie, Dumnezeu este nimic altceva decât dragoste. E un text biblic inspirat care a fost așezat aici pentru că este în ochii noștri. Și ceea ce Dumnezeu ne va transmite seară de seară este faptul că da, cu adevărat, Dumnezeu este dragoste. Și vreau să plecați cu bateriile încărcate din locul acesta. Știu că ați fi putut fi în multe alte locuri în seara aceasta. Nu știu, poate cu tumele serilor de sâmbătă aici în Spania, le știu pe cele din România, cum e în România, nu știu cum e aici, poate, sâmbătă seara, dar ați fi avut, poate, tot felul de posibilități să vă duceți, să vă umpleți timpul. Ați venit în locul acesta, fiți binecuvântați că ați venit aici. Veți pleca, vă asigur, cu inima mai ușoară. Veți pleca cu sufletul mai aproape de Dumnezeu și veți pleca bucuroși că ați întâlnit un cuvânt care a dat viață sufletului dumneavoastră. Destulă mizerie este în lumea aceasta, destul gunoi se răstoarnă în sufletele noastre prin mass media, prin televiziune, prin internet. E timpul ca omul timpului acesta, al lui 2016, să mai privească sincer și în cuvântul lăsat de Dumnezeu și să se cerceteze în lumina acestui cuvânt. O carte care ne-a învățat întotdeauna doar să facem binele. Dragii mei, aș dori să vă învăț un imn în seara aceasta. Vă invit pe Simida la pian și din regia de acolo, regia tehnică, de la departamentul tehnic, să afișăm imnul. E un imn foarte frumos. Se intitulează Să nu te temi de viitor. Știți că noi nu cunoaștem viitorul și e un mare har că nu știm până la urmă. Însă, asigurarea pe care Dumnezeu ne dă este să nu te temi de viitor când ai iubirea sa și brațul său biruitor ce-ți ia povara grea. Este imnul programului nostru. Un imn pe care îl vom cânta în fiecare seară și vă asigur că îl veți îndrăgi și îl veți iubi. O să cânt prima strofă și refrenul. Cei care știți imnul acesta puteți să-l fredonați ușor împreună cu mine, după care o să vă invit să-l cântăm toți.
Amin. Un imn frumos, nu-i așa? Da. V-a plăcut? Da. O să mai cântăm și mâine seară, și luni seară, și marți seară, și miercuri, ori de câte ori va fi nevoie să ne simțim încă o dată în mâna lui Isus. Să nu-ți fie frică de viitor. Acesta e mesajul pe care Dumnezeu îl are pentru inimile noastre. Și dacă Dumnezeu face parte din viitorul vieții tale, te asigur că vei fi fericit și binecuvântat. Dragii mei, aș dori să intru în tema din această seară și înainte de a face lucrul acesta, aș vrea să revin cu un anunț pe care pastorul local, fratele pastor Pavel Nița, l-a făcut, și anume, ați primit o foaie albă de hârtie. Dragii mei, dacă în aceste seri, poate începând de seara aceasta, poate începând de mâine seară, aveți o întrebare la care aș putea să vă răspund în următoarea seară, puneți întrebarea dumneavoastră pe bilețelul acesta. Dacă aveți un motiv de rugăciune, dacă aveți o problemă de ordin fizic, de ordin familial, de tensiune, o problemă care să fie rezolvată și așteptați răspunsul lui Dumnezeu și intervenția lui Dumnezeu, puneți pe bilețelul acela motivul de rugăciune. Aș dori să vă rugați pentru. De asemenea, ați primit și un alt bilețel pe care să vă treceți numele dumneavoastră și eventual să vă exprimați dorința. Dacă veți dori să mai participați vreodată la un program, dacă doriți să primiți o Biblie, puteți să-l completați în seara aceasta, mâine seară, luni seară, marți seară. Nu e grabă. Și vreau să vă spun că ați fost invitați în locul acesta, dragii mei, nu ca să vă schimbați credința. Vreau să vă spun din start. Să fiți liberi, să veniți seară de seară, dacă veți binevoi și veți dori. Să veniți cu toată libertatea înaintea lui Dumnezeu, pentru că nu ați fost invitați aici la Biserica Adventistă, pentru că au adventiștii vreun interes să ne facă pe noi, să ne atragă la ei. Nu! Ați fost invitați să auziți un cuvânt bun pentru inima dumneavoastră. Deciziile pe care le luați vă aparțin în totalitate. Pentru că Dumnezeu așa lucrează. Pentru că Dumnezeu este dragoste și pentru că Dumnezeu te invită ca să asculți, să auzi și să iei o decizie dacă dorești, pentru binele tău, pentru binele sufletului tău. Însă fiecare seară, începând de mâine seară, mă voi pleca pe genunchi împreună cu colegii pastori care sunt aici și vom lua bilețelele pe care ați trecut motive de rugăciune. Și ne vom ruga pentru dumneavoastră, pentru familii. Nu trebuie să vă dați numele, ci doar să identificați problema. Nu trebuie să vă notați numele pe foaia aceea, pentru că Dumnezeu vă știe. Dumnezeu știe necazul, Dumnezeu știe problema, Dumnezeu știe dorința sufletului, Dumnezeu cunoaște sinceritatea voastră și vă va răspunde. Așa spune cuvântul, puneți-mă la încercare și veți vedea dacă nu voi revărsa peste voi belșug de binecuvântări, nu doar material, ci și spiritual. Dumnezeu va binecuvânta pe cei care își pun încrederea în El. Dragii mei, tema din seara aceasta poartă titlul Tu ești acela. Și aș dori să vă invit să citim din Cuvântul lui Dumnezeu. Cei care aveți Bibliile noastre, deschideți-le, puteți să le oferiți oaspeților noștri să urmărească. Nu știu dacă poate fi vizionat textul biblic aici pus în față, poate de mâine seară. Dragii mei, în Evanghelia după Matei, capitolul 11, de la versetul 2 până la versetul 6, citim exact în text biblic tot ceea ce vom studia în această săptămână. La pagina 934, iată ce spune cuvântul lui Dumnezeu aici. Ioan Botezătorul, pentru că despre Ioan Botezătorul e vorba. Spune, a auzit din temniță, din închisoare, despre lucrările lui Hristos. Și a trimis să-l întrebe prin ucenicii săi, tu ești acela care are să vină? Sau să așteptăm pe altul? Drept răspuns, Iisus le-a zis, duceți-vă de spuneți lui Ioan ce auziți și ce vedeți. Orbii își capătă vederea. Șchiopii umblă. Leproșii sunt curățați. Surzii aud, morți învie și săracilor li se propovăduiește Evanghelia. Ferice de acela, spune Domnul, pentru care eu nu voi fi un prilej de poticnire. Dragii mei,
Cine este acest Ioan Botezătorul? Este un om al lui Dumnezeu. Ați auzit de el. Este acel Ioan care boteza la râul Iordan spre mărturisirea păcatelor și spre iertarea păcatelor. Însă omul acesta a ajuns în temniță, spune cuvântul lui Dumnezeu, datorită unui lucru, datorită unei istorii din viața lui. Să fi făcut vreo nelegire, nici pe departe. Omul acesta, care a fost o voce pentru timpul acela, a ajuns în temniță pentru că a avut curajul să spună lucrurilor pe nume. Există astăzi, așa, în lumea noastră, o înclinație, haideți să o numesc, poate chiar și o strategie uneori, ca să-i ascultăm pe unii oameni, îi ascultăm și după ce am închis televizorul sau i-am ascultat, ne-am dat seama că n-au spus, de fapt, nimic. Am așteptat de la ei un răspuns, am așteptat de la ei o soluție, am așteptat o luare de cuvânt serioasă și punctuală, însă ne dăm seama la un moment dat că până la urmă n-au spus nimic. Dragii mei, Ioan Botezătorul a fost o voce. Ioan Botezătorul a fost un om chemat de Dumnezeu să pregătească calea lui Iisus Hristos. Anul nou s-a încheiat, da, sărbătoarea de anul nou, nu cu mult timp în urmă, cu toate că 2016 este deja un an învechit. Suntem în luna februarie, se termină și februarie, vine martie și aprilie și mai și iunie și o să vedeți cum trece și anul acesta. Sărbătoarea nașterii Domnului Hristos. Ce sărbătoare, ce prilej pentru toți să ce? Să-ți vizitezi rudele, să petreci, mâncarea să fie mâncare, băutura să fie băutură, comerțul este în floare și nu putem să asociem nașterea lui Iisus Hristos și nu numai nașterea, vorbim și de Paștele care se va observa în curând, decât din perspectivă comercială. Și sunt atâtea lucruri la care stai și te gândești ce legătură are comerțul acesta exacerbat, dus la limită, cu privire și care are în vedere nașterea lui Iisus Hristos. Stau și mă gândesc ce legătură au Moși Crăciunii de ciocolată, da, pe care îi cumpărăm pentru copiii noștri sau poate îi cumpărăm pentru noi. Ce legătură au cu nașterea Domnului Hristos? Cu povestea, cu Moș Crăciun, nu există în Biblie așa ceva. Dumnezeu nu vorbește în Cartea Sfântă de așa ceva, ci vorbește despre faptul că Iisus s-a născut, s-a întrupat pentru a noastră mântuire. Iar El este Emanuel, Dumnezeu cu noi, un Dumnezeu care este cum? Este dragoste. Atât spune Scriptura. Și v-aș mai întreba ce legătură au iepurașii cu Paștele. Pentru că o să apară iar acum iepurașii, nu știu cum este în Spania, dar în România apar tot felul de obiecte de cumpărat și este un comerț teribil. Care e legătura? Ioan Botezătorul, într-un timp în care era nevoie de o voce, să se ridice un om și să spună: oameni buni, calea pe care mergeți nu e bună. Și Dumnezeu îl pregătește pe Ioan și Dumnezeu în planul său conduce ca Ioan să se nască într-o familie deosebită. Se naște și este mai mare decât Domnul Hristos cu vreo 6 luni. Și omul acesta este chemat să facă o reformă și anume să spună lucrurilor pe nume. Vreau să vă întreb un lucru. Vă place ca atunci când purtați o discuție cu cineva să vorbească persoana deschis și sincer? Vă place lucrul acesta? Sigur că da. Dacă observ că persoana respectivă știe, aș vrea să-ți spun, dar nu știu cum. Măi, omule, spune direct. Spune ce ai pe suflet, descarcă-ți inima. Asta vrea și Dumnezeu de la tine și de la mine. Să-i spunem exact ce avem în inima noastră și în sufletul nostru. Să nu încercăm să venim la Dumnezeu: știi, Doamne, aș vrea să vin, dar uite că n-am timp, nu știu cum să zic. Nu, Dumnezeu spune: zi ce ai. Pentru că Dumnezeu este soluția tuturor problemelor din viața noastră. Asta este o realitate. Ne punem noi nădejdea în relațiile noastre, ne punem noi nădejdea în prietenii noștri, ne punem nădejdea în conturile noastre și pe bănuții pe care îi mai avem noi pe aici, pe acolo și zicem: lasă că rezolvăm noi problema aceasta până la urmă. Și descoperi uneori că ajungi într-o ipostază în care nu mai ai soluții. Nici banii nu te ajută, nici prieteni, nici relație nu te mai ajută. Și ai nevoie până la urmă de cine? De Dumnezeu. Am întâlnit persoane, dragii mei, care ieși din cabinetele medicilor, mergeau cu privirea în pământ, m-am întâlnit cu ei, vorbeam cu ei, iar ei nu erau cu mine. Am zis: ce s-a întâmplat? Erau deja într-o altă dimensiune. Am fost diagnosticat cu cancer. Fata se desparte, e în divorț.
băiatul nu știu ce a făcut, nepoțelul e bolnav. Atât de multe lucruri care, e o vorbă în Ardeal și unii sunteți din Ardeal aici, spune multe lucruri din acestea umblă pe oameni. Adică se întâlnesc, sunt lucruri firești pe care le întâlnim. Dragii mei, Ioan Botezătorul ajunge în temniță. Însă înainte de a vă spune de ce a ajuns în temniță, vreau să scot în evidență un lucru. În Luca, în capitolul 1 cu versetul 15, spune cuvântul lui Dumnezeu despre acest Ioan Botezătorul, născut cu o misiune specială. Spune că va fi mare înaintea Domnului. Extraordinar! Va fi mare nu înaintea oamenilor. Noi toți ne-am dorit să fim recunoscuți ca fiind oameni mari înaintea cui? Înaintea oamenilor. Și vreau să vă spun, dragii mei, seară de seară, să nu priviți la mine. Eu sunt decât o porta-voce. Iisus Hristos este Cel care vă vorbește. Eu nu sunt decât o unealtă. O unealtă de care Dumnezeu se folosește seară de seară. Și puteți să uitați de Laurențiu Gheorghe, însă să apară în toată frumusețea în inima voastră și în sufletul vostru Iisus Hristos, Mântuitorul lumii. Aceasta este bucuria mea cea mai mare. Să nu mai țineți minte pe mine niciodată. Cu toate că nu o să se întâmple, pentru că ne vom lega unii de alții. Dar să-L țineți minte pe Domnul Hristos. Și să vă aduceți aminte de El în fiecare zi a vieții voastre. Iată ce spune, căci mă va fi mare înaintea Domnului. Și interesant, era pus deoparte, spune, nu va bea nici vin, nici băutura amețitoare și se va umple de Duhul Sfânt încă din pântecele Maicii sale. Ce înseamnă asta? Un om chemat pentru o lucrare specială. Un om care să apară înaintea poporului și să fie un demn model. Știți o vorbă astăzi? Dom'le, să faci ce zice părintele și preotul, nu ceea ce face el. Fals! Eu nu v-aș putea predica cuvântul lui Dumnezeu în seara aceasta dacă eu n-aș trăi și n-aș încerca să trăiesc lucrurile acestea din Biblie. Eu nu vă spun că sunt un sfânt. Cad și eu, cad și mă ridic. Mă rog lui Dumnezeu să mă desăvârșească și să mă conducă mai aproape de împărăția sa. Nu e niciunul dintre noi sfânt. Nici eu. Sunt pastor, sunt preot al Evangheliei. Nu sunt sfânt. Însă cresc în fiecare zi în Hristos. Pentru că așa mă învață Dumnezeu. Să-mi adăp sufletul, inima, ochii, mintea din cuvântul acesta. Ioan Botezătorul spune va fi mare înaintea Domnului. Și ce înseamnă să fii mare înaintea Domnului? Să fii un om. Iată ce zice. Pus deoparte, nu va bea vin, băuturi amețitoare, se va umple de Duhul Sfânt. Un om care va face lucrarea pe care o va face în puterea Duhului lui Dumnezeu. A fost ales Ioan Botezătorul să aducă lumina, să facă reformă și a fost o voce pentru timpul acela. Dragii mei, în timpul prezentărilor acestea, din această săptămână, începem din seara aceasta, vine mâine seară, luni, marți, veți vedea ce repede va trece. Știu că sunteți prinși, ocupați, munciți, de dimineață până seara. Puneți-vă timpul acesta deoparte pentru sufletul vostru. Și veniți seara de seară ca să primiți altceva și altceva și altceva care să vă hrănească cu adevărat. Dragii mei, Ioan chemat să pregătească calea lui Hristos. Știți unde a locuit Ioan? A locuit într-un ținut total și total neprietenos, în pustie. Undeva într-un loc izolat, acolo Dumnezeu îl cheamă de ce? Să-l formeze. Pustia. Cine poate să locuiască în pustie? Însă Iisus Hristos a fost ispitit unde? În pustie, spune cuvântul lui Dumnezeu. Poporul lui Dumnezeu a făcut călătoria spre țara făgăduită, spune Vechiul Testament, prin pustie, ca să ajungă unde? În țara binecuvântată. Dumnezeu are nevoie de pustie. Ai trecut și tu prin pustia vieții tale. Poate atunci când ți-a decedat cineva, poate atunci când poate ai trecut printr-o perioadă de depresie, poate atunci când ai descoperit o boală incurabilă, poate atunci când ai avut un necaz și n-ai știut ce să faci, a fost pustia vieții tale. Însă, dragii mei, în pustie Dumnezeu face o lucrare pe care n-ar putea să o facă în alt loc. Și acolo ne formează Dumnezeu și ne șlefuiește caracterul. Îmbrăcămintea lui Ioan, spune, era ca profeților din vechime. Apărea ca profetul Ilie, îmbrăcat în hainele acelea de pe timpul Vechiului Testament și în puterea lui Dumnezeu predica un singur mesaj. Știți care era mesajul lui Ioan? Era acesta: pocăiți-vă, căci împărăția cerurilor s-a apropiat. Atât. Acesta a fost mesajul lui. Pocăiți-vă. Și mulți când aud cuvântul acesta, pocăiți-vă, a căpătat de multe ori așa în mintea unora
poate neștiutori, poate ignoranți uneori, să-mi fie cu iertare. O conotație negativă. Dom'le, ce înseamnă să fii pocăit? Da? Înseamnă să fii așa, dus de cap, în gust, cu alte cuvinte, extremist. Ce înseamnă să fii pocăit? Pentru că termenul de pocăință vine de unde? De pe paginile? De pe paginile Cuvântului lui Dumnezeu. Pocăiți-vă înseamnă o întoarcere la Dumnezeu. De pe drumul tău pe care erai în direcția greșită, te întoarce Dumnezeu și spune, întoarce-te. Și iau pe drumul acesta o schimbare totală a direcției, o schimbare totală a mentalității, a gândirii, ca să te apropii de Dumnezeu în viața aceasta. Pocăiți-vă, căci împărăția lui Dumnezeu i s-a apropiat. În filmul Viața Domnului Iisus Hristos de Franco Zeffirelli, l-ați văzut? Câți dintre noastre ați văzut filmul acesta? Mâna dreaptă sus. Mulțumesc! Este filmul acela vechi, au apărut mult mai multe versiuni. Însă în filmul acela lui Franco Zeffirelli, Ioan Botezătorul, atunci când a apărut în scena aceea a filmului, a apărut ca un lunatic, ca un sălbatic, ca un nebun. Însă, dragii mei, gândiți-vă la un om care a fost chemat de Dumnezeu și pus deoparte de unde? Din pântecele Maicii sale. Așa se comportă un om care predică pe Hristos și pregătește calea venirii lui Hristos sub nicio formă. Ioan a fost un om al lui Dumnezeu care a înțeles timpul, a înțeles misiunea și a avut un cuvânt de spus poporului. Seară de seară voi prezenta cuvântul lui Dumnezeu și voi prezenta direct și deschis și sincer înaintea dumneavoastră. Nu voi încerca să o iau nici pe ocolite, nici pe centură, nici pe alte părți, ci vă voi spune exact ceea ce așteaptă Dumnezeu de la dumneavoastră și nu numai dumneavoastră, de la mine. Pentru că fiecare seară în care eu predic cuvântul lui Dumnezeu, eu îmi predic mie în primul rând. Pentru că aș fi, așa numește Scriptura, spune, aș fi o aramă, un chimbal zângănitor, o aramă cum? Sunătoare dacă eu v-aș predica un lucru pe care eu nu l-aș practica sau în care n-aș crede cu adevărat. Dragii mei, știți ce a văzut Ioan în poporul lui Dumnezeu la timpul acela? A văzut în primul rând că poporul lui Dumnezeu era înșelat. Există atâta înșelăciune morală astăzi printre oameni. Stăm și ne uităm de multe ori, poate nu se aplică aici, lucrați poate până seara, la 8-9 seara, însă în România oamenii sunt liberi după ora 4, după ora 5 și televiziunile varsă în inima oamenilor atâta mizerie. Emisiuni în care se ceartă familiile între ei, trădați în dragoste, nu știu ce tipuri de emisiuni mai sunt și oamenii se uită ca la circ. Și mass media oferă omului ce? Exact ceea ce așteaptă. Dar niciunul dintre ei nu se gândește seara să-și strângă nevasta și copiii, să-i strângă la oaltă, să citească un cuvânt din partea lui Dumnezeu și să spună, hai să trăim și noi precum vrea Dumnezeu. Niciunul. Subiecte, tot felul de subiecte care să fie incitante și să ne agite mai mult. Dragii mei, înșelăciune. Mulți trăiesc într-o stare de înșelare. Suntem cu numele creștini. Ce înseamnă să fii aproape creștin? Înseamnă să asculți de Dumnezeu până la un punct, adică 99,99%. Înseamnă, aproape creștin înseamnă să păzești din cele 10 porunci. Vedeți, aici în față avem cele 10 porunci. Primele 4 porunci aici, da? Și următoarele 6 aici. Cele 10 porunci. Dumnezeu ni le-a dat pentru fericirea noastră. Dumnezeu a dat poruncile acestea ca noi să trăim pe baza lor. Și mulți spun, eu sunt aproape creștin, să păzești 9 porunci în loc de 10. Înseamnă să fii aproape de Dumnezeu, să declari că ești aproape de Dumnezeu, ești creștin. Da. De câți ani? De mii de ani. Dar viața ta de credință să fie până la urmă destul de subțire, superficială. Dragii mei, înșelare. Poporul de timpul acela, dar și astăzi, stă într-o stare de înșelare. Suntem creștini cu numele și e suficient. Iar crezul pe care noi toți îl avem și vă spun doar o parte din el și iarăși va să fie cu mărire și slavă, să facă ce?
Să judece vii și morții. Pentru mulți este doar o poveste liturgică, religioasă. Mai credem noi în crezul acesta? Eu cred. Eu cred că Hristos se va întoarce și va veni pe pământul acesta să judece vii și morții. Nu știu cum voi fi. Voi fi viu atunci sau voi fi mort? Nu știu. Dumnezeu știe. Dar ceea ce știu este când va veni numele meu la judecată, să fiu găsit cum drept înaintea lui Dumnezeu. Într-o stare de înșelare. Dragii mei, este un cuvânt și vom vorbi într-o seară despre Iosua, despre Ilie. Cât vreți să vă mai legănați între două opinii, cât vreți să mai șchiopătați de ambele picioare. Al doilea lucru, merg mai departe. Prima stare a poporului de atunci și de astăzi, care poate să fie starea noastră, înșelare. A doua, mulțumirea de sine. Să fii mulțumit cu tine însuți. Știți ce înseamnă asta? Superficialitate. Un om care e mulțumit cu el însuși și spune da. Sunt mulțumit de cât cunosc, de cât a ajuns un plafon peste care nu va mai putea vreodată să treacă. Ce înseamnă să fii mulțumit de tine? Înseamnă să consideri că nu mai ai nimic de învățat, să consideri că nu mai e nimic pe care Dumnezeu ar putea de care Dumnezeu să-ți spună și să-ți vorbească și să spui e ok, e în regulă cu mine. Poporul era mulțumit de sine însuși. Dragii mei, vă întreb în seara aceasta, sunteți mulțumiți de voi? Eu vă spun, eu nu sunt mulțumit de mine. Nu sunt. Pentru că știu că pot să cresc întotdeauna pe baza cuvântului lui Dumnezeu. Pe ceea ce Dumnezeu îmi spune să fac, să lucrez, să gândesc. Și al treilea lucru pe care Ioan Botezătorul îl observă în mijlocul poporului, poporul era adormit în păcatele sale. Păcatul acesta care ne-a sustras puterea de viață. Păcatul care suge din noi orice putere și vitalitate spirituală. Dragii mei, avem de luptat cu păcatul în fiecare zi. E o realitate. Nu putem da la o parte. Avem în fiecare zi alegeri de făcut pentru noi, pentru sufletul nostru, pentru familie, pentru prietenii noștri, poate, în situații diferite. Avem alegeri de făcut. Dumnezeu ne spune să avem un ochi vigilent la tot ceea ce înseamnă păcat. Pentru că păcatul vine și amorțește sufletul nostru, trăirile noastre. Pocăiți-vă, predica Ioan. Pocăiți-vă, căci împărăția lui Dumnezeu este aproape. Și Ioan a început, spune cuvântul, de în istoria lui Ioan, până la momentul acesta când el ajunge în temniță. Și Ioan spune că a început să boteze. Să boteze în Iordan pe cei care veneau la el și îi boteza pentru mărturisirea păcatelor și pentru curățirea vieților. Și oameni veneau la Iordan. Și astăzi în Israel se practică botezul acesta turistic. Cei care vor să se boteze în Iordan plătesc o taxă destul de serioasă ca să fie botezați în Iordan de cineva, de un pastor sau de un preot. Dragii mei, Ioan boteza în Iordan pentru iertarea păcatelor și oamenii veneau la el. Erau acolo care stăteau și îl ascultau în fiecare zi în livezi, în piețile orașelor, pe malul lacului. Erau tot felul de oameni care îl ascultau. Erau țărani simpli, oameni care ascultau cuvântul lui Dumnezeu. Erau cărturari și farisei, erau intelectualii timpului respectiv. Erau poate negustori care erau prezenți. Erau acolo pescari, oameni de diferite ocupații. Cum și noi, suntem oameni cu diferite pregătiri și ocupații. Îl ascultau pe Hristos și unii dintre ei, convinși că Ioan Botezătorul făcea lucrarea aceasta pentru Dumnezeu, spune că pășeau în apa Iordanului și erau botezați în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Iar botezul pe care îl practica Ioan, dragii mei, era botezul și este botezul prin scufundarea omului total în apă. Astăzi se practică tot felul de botezuri. Botezul prin stropirea apei, botezul prin stropire, botezul prin turnarea apei. S-a ajuns până să se practice și botezul prin telefon. Dacă vrei să te botezi, nicio problemă. Dai un telefon, îți pun formula la telefon și ești botezat. Cum se poate lucrul acesta? Pentru că cuvântul spune că dacă nu se naște un om din ce? Din două elemente. Din apă și din Duh. Adică din Duhul lui Dumnezeu. Nu poate să vadă împărăția lui Dumnezeu. De aceea, botezul biblic cu care a fost botezat Hristos
este botezul prin scufundare în apă. Acesta este botezul biblic, nici pe departe botezul pruncilor. Dar poate într-o altă seară vom discuta, poate dacă este vreo întrebare din partea noastră, voi lămuri aspectul acesta al botezului pruncilor, care nu există în Cuvântul lui Dumnezeu. Nu există. Ci doar botezul cu care a fost botezat Hristos, la vârsta maturității. Acela este botezul despre care Scriptura vorbește. Știți ce spune în Matei 3:11 Ioan Botezătorul despre misiunea lui? Aș vrea să vă citesc textul acesta și dacă putem să-l afișăm, ar fi foarte bine. Zice așa Ioan, tuturor celor care veneau la el să fie botezați, spune, eu vă botez cu apă. Dar cel ce vine după mine vă va boteza cu Duh Sfânt și cu foc. Cel ce vine după mine, adică Hristos. Și într-o bună zi, în timp ce Ioan făcea botezuri și boteza pe oameni, dintr-o dată în fața lui apare unul ca nici altul. Și în momentul în care Ioan îl vede pe Iisus, spune, cum? Tu vii la mine ca să te botezi, să fii botezat de mine, când eu am trebuit să fiu botezat de tine. Ioan îl recunoaște în momentul acela de plinătatea Dumnezeirii lui Hristos, îl recunoaște pe Fiul lui Dumnezeu și spune, eu am nevoie de botezul tău și tu vii la mine. Și ce răspunde Domnul Hristos? Spune Ioane, lasă să se întâmple așa cum trebuie să se întâmple. Așa cum trebuie să fie ca o pildă tuturor creștinilor și credincioșilor, să fie dată pilda aceasta, că botezul trebuie să fie practicat așa. Și spune că Ioan l-a botezat pe Iisus, iar Iisus a plecat de acolo și și-a început lucrarea lui mesianică pe pământul acesta. Misiunea lui Ioan părea că s-a încheiat. Însă, dragii mei, Ioan ajunge în temniță. Ajungem la momentul acesta despre care am citit din Cuvântul lui Dumnezeu. Ajunge în temniță. Știți de ce a ajuns în temniță? Dintr-un singur motiv. Pentru că a avut curajul să propovăduiască Evanghelia și să spună împăratului Irod Antipa, care era atunci, să spună un adevăr. Și anume, tu trăiești în nelegiuire, îi spune. Irod Antipa, împărat roman, peste ținutul acela, guvernator roman, peste ținutul acela, trăia cu nevasta fratelui său, cu cumnata. Iar Ioan aș spune cuvântul lui Dumnezeu, iar Ioan spune, nu se cade să se întâmple așa ceva. Este o nelegiuire în Israel. Ioan era un reformator, predica cuvântul, spunea oamenilor, întoarceți-vă, pocăiți-vă, credeți în Evanghelie, vremea s-a apropiat. Stăm de multe ori și ne uităm la televiziune, la știri și vedem prin America sau pe, nu știu, oameni care predică în piețile marilor orașe din America. Și mulți trec, mulți se opresc și îl ascultă, alții trec nepăsători. Dragii mei, este timpul să lăsăm pe Duhul lui Dumnezeu să ne vorbească. Sunt sigur că mulți aveți Biblia acasă. Dar știți de ce mai sunt sigur? Că nu le-ați deschis de multă vreme. Știu, avem explicații pentru toate. Știți ce nu-i place lui Dumnezeu cel mai mult să asculte de la noi? Justificări și explicații. Întotdeauna să găsești argumente și noi găsim argumente, slavă Domnului, cu ghilimele de rigoare. Găsim argumente suficiente cât să ne justificăm comportamentul și viața, faptul că n-am citit Scriptura, nu ne-am rugat, n-am trăit. Că despre mine eu vă botez cu apă spre pocăință, dar cel ce vine după mine este mai puternic decât mine și eu nu sunt vrednic să-i duc încălțămintea. El vă va boteza cu Duhul Sfânt și cu foc. Și pentru că Ioan predică cuvântul, pentru că Ioan vorbește de păcatele lui Irod Antipa, ajunge în temniță. Și acolo în temniță, așteptând ce? Așteptând izbăvirea. Ce așteaptă un om care e în temniță? Să iasă, să se bucure de libertate. Și zice în inima lui, Doamne, am lucrat atât de mult pentru Tine, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, am pregătit calea Ta, am vorbit, am predicat și asta e răsplata. Stăm și ne gândim și noi. De multe ori
trăim o viață poate frumoasă, de credință, alături de Dumnezeu și vin încercări, vin greutăți și stai și te întrebi, Doamne, dar nu sunt eu totuși un copil al Tău, nu sunt eu un copil credincios, n-ascult eu de legea Ta, nu mă duc eu la biserică, nu citesc eu din Biblie, nu mă rog eu suficient. Doamne, dar fac atât de multe, de ce? Să nu-L întrebăm niciodată pe Dumnezeu întrebarea aceasta. Pentru că Dumnezeu alege să ne transforme viața și să ne modeleze caracterele prin întâmplări pe care noi nu le-am dorit pentru noi. Dar Dumnezeu care știe că ai nevoie de ele, ți le dă. Și îți dă și puterea să le înduri sau să treci peste ele. Și acolo în temniță, mânat de tot felul de gânduri, aștepta eliberarea, aștepta ca Iisus, Cel pentru care El a lucrat, parcă îi omenește să se întâmple așa, să vină și să le libereze, să se întâmple ceva. Însă nu. Iisus își începe lucrarea, iar Ioan stă în temniță. Și de acolo din temniță îi trimite cuvântul pe care l-am citit la început în Matei, capitolul 2, în Matei, capitolul 11, mă scuzați, de la versetul 2. Ioan a auzit din temniță despre lucrările lui Hristos. Și a trimis să-L întrebe prin ucenicii săi. Trimite 2 ucenici sau 3 și spune, duceți-vă la Iisus și întrebați. Tu ești acela care trebuie să vină? Sau să așteptăm pe altul? Iubiții mei, iubesc pe Ioan Botezătorul. Știți de ce? Pentru că e un om al lui Dumnezeu care trece prin toate stările acestea. Trece de la culmea Everestului, de pe culmea Everestului coboară în pustiul Saharei. Și în inima lui se nasc întrebări. Doamne, am lucrat pentru Tine, am făcut. Tu ești acela care are să vină. Vreau să vă întreb un lucru în seara aceasta. Credeți că Iisus Hristos se mai întoarce pe pământul acesta? Da. Da. Credeți că va veni Hristos cu adevărat? Da. Dragii mei, mulți oameni din jurul nostru cu care ne întâlnim nu mai cred asta. Însă știți ce trebuie să ne trezească interesul asupra revenirii lui Hristos? Toate semnele pe care le vedeți în jurul vostru. Oameni care mor în fiecare zi cu trenure, oameni care mor în accidente de circulație, criză economică, cea mai mare boală care poate exista în timpul acesta, știți care este? Știți care e boala timpului nostru, a secolului nostru? Stresul și depresia. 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 Pentru că nu se vede licărul de speranță. Pentru că Hristos a încetat să mai facă parte din viața noastră. Pentru că încercăm să rezolvăm noi lucrurile și de multe ori nu mai facem față problemelor și cădem. Am întâlnit oameni, m-am dus la patul lor, m-am rugat cu ei, dar au nevoie de medicație. Dincolo de sfatul meu ca pastor, dincolo de încurajările mele, dincolo de cuvântul lui Dumnezeu, au nevoie de medicație. Și au nevoie să-și agațe speranța de Dumnezeu ca unica soluție pentru viața lor. Tu ești acela care trebuie să vină. Îndoială, dar nu necredință. Pare că n-am pune echivalentul între ele, cu toate că ne este greu să nu pui echivalentul între îndoială și necredință. Ne spune cuvântul inspirat că Ioan nu manifesta necredință, ci doar inima lui se lupta cu întrebări și cu îndoială. Tu ești acela care are să vină într-adevăr sau să așteptăm pe altul? Știți care e răspunsul Domnului Hristos? Și în fiecare seară, mă apropii ușor de el în seara aceasta, în fiecare seară, de mâine seară, vom studia din răspunsul pe care Iisus Hristos i l-a dat lui Ioan și pe care ni-l dă și nouă. Pentru că întrebarea, tu ești cel care trebuie să vină, este întrebarea la care trebuie să răspunzi și tu și cu mine. Mai credem noi că Hristos se întoarce pe pământul acesta? Priviți timpul, priviți criza economică de aici, din România. Priviți ce va veni, spun specialiștii, în 2018, o criză și mai mare decât cea care a fost. Și atunci nu poți să cânti cu toată inima cântarea imnului și imnul programului nostru, să nu te temi de viitor.
Nu există temere în inima celor care aleg să-L urmeze pe Hristos și care răspund la întrebarea, da, eu îl aștept pe Dumnezeu să vină. Eu n-aștept criza din 2018, eu n-aștept împrejurările nefavorabile sau favorabile, oricum ar fi ele, eu îl aștept pe Iisus să vină și asta mi este suficient să trec peste orice problemă. Credeți că se poate? Da. Lângă Dumnezeu găsești ceea ce nu poți să găsești niciodată în altă parte. Spunea Mântuitorul, vă dau pacea mea, vă las pacea mea. Vă dau însă nu cum vă dă lumea, ci vă dau așa cum numai eu pot să o dau. Știți ce îi răspunde Domnul Hristos? Revin la pasajul biblic. Drept răspuns, Iisus i-a zis, duceți-vă de spuneți lui Ioan ce auziți și ce vedeți. Și anume, orbii își capătă vederea. Iar orbii aceștia știți cine sunt? Noi. Și mâine seară vom vorbi, așa se numește predica de mâine seară. Intrăm seară de seară în câte un răspuns al Domnului Hristos. Orbii își capătă vederea. Ce înseamnă să vezi lucrurile lui Dumnezeu? Cum vrea Dumnezeu să le vezi. Orbii își capătă vederea. Șchiopii umblă. Cine sunt șchiopii? Noi. Leproșii sunt curățați. Cea mai cumplită boală a timpului respectiv. Dar și a timpurilor noastre. Mai sunt cazuri și în Europa. La Chinești, la Galați, este o leprozerie. Leproșii sunt curățați. Și lepra este simbolul păcatului în Biblie. Leproșii sunt curățați. Surzii aud. Spunea cineva că durerea este megafonul lui Dumnezeu pentru o lume care nu mai aude. Dumnezeu îngăduie, cu alte cuvinte, încercări și durere în viața ta și a mea ca să-L auzim pe Dumnezeu. Pentru că numai așa omul modern a învățat să-L mai asculte și pe Dumnezeu, să-și mai amintească că există și Dumnezeu în ecuația aceasta a Universului. Surzii aud morții. Morții învie. E vreunul dintre noi morți spiritual? Toți suntem. Dacă nu facem, ce ne spune Dumnezeu? Săracilor li se propovăduiește Evanghelia. Și săracilor din punct de vedere material, dar în special celor săraci din punct de vedere spiritual, care își recunosc ce? Falimentul și starea lor. Doamne, ăsta sunt, nu-s mai bun, nu pot fi mai bun, dar te rog, schimbă, transformă, fă ceva cu viața mea. Și nu mă lăsa să mor fără speranță și fără încrederea că Tu ești Dumnezeul meu și poți fi Mântuitorul meu. Iar sâmbătă seara viitoare vom încheia și vom vorbi despre ultimul pasaj din acest frumos răspuns al Domnului nostru. Ferice de acela, zice Domnul, pentru care eu nu voi fi un prilej de potignire. Ferice pentru fiecare din voi, pentru care Domnul Hristos nu va fi un prilej de potignire. Dragii mei, Tu ești Cel care are să vină. În fiecare seară vom descoperi noi motive să răspundem la întrebarea aceasta cu da, da, Doamne, Tu ești Cel care trebuie să vină și eu, care am fost orb și care văd, Te aștept. Eu care am fost șchiop și care acum umblu, da, Doamne, Te aștept. Eu care am fost lepros și care acum sunt curat prin sângele Golgotei, Te aștept. Eu care am fost surd, dar care acum aud, da, Doamne, Te aștept. Eu care am fost mort în viața mea spirituală și care acum sunt viu, da, Doamne, Te aștept. Eu care am fost sărac și n-am vrut să ascult Evanghelia, acum da, am acceptat starea mea și am ascultat Evanghelia, da, Doamne, Te aștept. Eu care nu vreau să găsesc în Tine vreodată un prilej de potignire, da, Doamne, Te aștept. Amin. Acesta vreau să fie răspunsul nostru după ce săptămâna aceasta se va fi consumat în lucrarea aceasta binecuvântată pentru inima Ta și pentru inima mea. Tu ești, Doamne, Cel care are să vină? Sau continuă Ioan?
să așteptăm pe altul. Dragii mei, nu mai este timp de așteptat. Nu mai avem timp să amânăm. Nu mai este timp să spunem, lasă că om vedea, pentru că nu știi cum conduce Dumnezeu viața ta și nu știm peste 10 secunde eu nu știu ce va fi cu mine. Nu știu. Pentru că viața noastră e ținută în mâinile Lui. De Dumnezeu. Și viața ta. Și de multe ori când auzim de persoane, era sănătos, voinic, robust, a căzut. Și a murit. Infarct. Da, Doamne, pe Tine vrem să Te așteptăm. Seară de seară în locul acesta vom deschide Cuvântul lui Dumnezeu și vom privi încă o dată la ceea ce înseamnă să fi fost orb și să vezi. Ce înseamnă să fi fost șchiop, lepros, surd, mort sau sărac. Doresc ca binecuvântarea Domnului să vă țină pe toți sănătoși în această săptămână. Și seară de seară și vă aștept de mâine seară să veniți în locul acesta ca să primiți putere, să primiți revigorare, să primiți speranță pentru sufletul vostru. Doresc ca să vă încredințez în mâna lui Dumnezeu acum la finalul prelegerii din această seară și la deschiderea programului nostru. Să vă încredințez în mâna lui Dumnezeu. Și dacă cuvântul acesta a ajuns în inima ta, lasă-l acolo să încolțească și să producă roade pentru împărăția lui Dumnezeu, pentru bunăstarea ta, pentru fericirea și pentru liniștea ta și a casei tale. Vă invit să vă ridicați pe picioare și aș vrea să ne rugăm la finalul prezentării din seara aceasta. Iubitul nostru, Tată din ceruri, îți suntem datori și îți mulțumim în numele Domnului Hristos pentru toate binecuvântările revărsate în sufletul nostru în această seară prin cuvântul Tău. Amin. Tată din ceruri, lasă pacea Ta peste toți oaspeții noștri care au venit aici cu inima deschisă, doritor să audă un cuvânt binecuvântat pentru viața lor. Doamne, condui în siguranță spre casele lor. Dăruiește-le pace, bucurie, liniște și cuvântul acesta să rămână în ei și să-i ajute, Doamne, în viitor, în prezentul apropiat sau mai îndepărtat, în luarea unor decizii pentru viața lor personală și pentru binecuvântarea lor. Doamne, îți mulțumim că ne-ai dăruit putere pentru ziua de astăzi. Și putem să deschidem programul acesta sub binecuvântarea cerului. Rămâi cu noi, mergi cu noi spre casele noastre și fă-ne bucuria să ne revedem mâine seară. Prin harul Tău și prin puterea Ta te-am rugat și îți mulțumim în numele măreț și frumos și scump al Domnului și Mântuitorului nostru. Amin. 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 Vă invit să luăm.